Hai cu salutare fraților și bine ați revenit la un nou episod de Minecraft. Bă, am văzut că vă plac videoclipurile astea de Minecraft. Nu văd așa multe like-uri, dar văd vizualizări. Ceea ce pe mine unul mă bucură. Mă bucură foarte mult că văd și eu vizualizări și chestii de astea. Deci vreau să vă mulțumesc că nu, la ultimul episod în momentul de față am 231 de view-uri. Ceea ce e o leacă. Și na. Așa, hai să continuăm. Deci nu știu ce să mai filmez azi. Ce trebuie să facem pe aici. Așa, continuând. Ce trebuie să facem, doamne? Aici. Avem și pe ăsta aici. Care stă în aer. Mi amor, eu te iubesc, mă ignori. Așa. Bun. Deci, ce ar trebui să facem? Prima și în prima fază. Culegem repede grădina asta. Bun. Princesa mea, dă-mi amor, tu mă iubești, eu te iubesc, mă ignori. Bun. Mamă, cât avem, frate. Cartofi avem și avem mai de toate. Punem repede semințele astea și după aceea punem cartofii. Nu cred că avem doar un steak. Pe asta doar 23 de bucăți. A fix atât avem. Hai, punem restul cartofii, asta e. Princesa mea, amor, mi amor. Bun, deci trebuie să facem asta. Facem repede, bam. Tu ce vrei, mă? De când se atrag porcii cu cartofi? Știam că e cu pasta. Cum se cheamă? Cu morcovi. În fine. Dă-te-mă de aici. Bun, deci am făcut repede de să mergem și în partea cealaltă. Am și acolo, gata. Exact. De stai că nu-i toată. Până una alta, atunci hai să mai spargem din asta. Bun. Bun, hai să mai punem. Ok. E ok. Te vreau și tu mă vrei. O, dacă da, asta vezi
Când o să crească tot ăsta. Cât o să avem. Bun. Punem de asta că o să ne trebuiască foi. Hârtie, nu foi. Ok. Și eu te vreau și tu mă vrei. Bun. Deci ne-ar mai trebui să... trebuie să facem... Gata, știu ce trebuie să facem. Bun, lemn mai avem. Stai, nu aici. Nici aici. Mai avem nevoie. Bun, deci luăm repede niște... Asta e cam la mine. Dar n-am bețe? N-am bețe. Ce viață pe mine. Bun, așa. Facem vreo... Mai facem încă două de astea. Ok. De să spargem repede niște copaci. Că na. Bun. Bun. Care? Cu ce? Așa. Bă, dacă cât lemn avem, bă, de spart, bă, Google-ule. Am cred că era copac. Deci nu mai știu. Mamă, dacă... Câți avem, bă? De ăștia. E ok. Iar vine noaptea. Bă, sincer, îmi cam place cum arată harta asta. E altceva. Ok. Eu te vreau și tu mă vrei. Sincer, nu prea am chef să mă joc Minecraft. Bine, am chef să mă joc Minecraft, dar n-am chef să vorbesc. Nu trebuie să filmez, deci da. Nu trebuie să mă apuc de asta mare. E ok. Și eu te vreau și tu mă vrei.
Nu știu ce cânt, nu am băgat de seamă. Este piesa auzite pe TikTok. Nu? Ce-mi place mie să sparg lemne. Vai, mau. Dar asta n-aș face. Bun, hai că avem destul lemn, să terminăm și noi de acolo. Nu știu ce să fac după ce filmez. Pun videoclipul la pe editat, până se editează, până se postează. Cred că mai fi și ceasul ăsta. 70 ceva. Stai nu asta. Bă, e aproape jumătatea lunii, bă, decembrie. Imediat vine Crăciunul. De-abia aștept Crăciunul. Crăciunul ăsta și Revelionul ăsta trebuie să fie cel mai mișto. Da, păcat că nu mai avem voie cu artificii, petarde și chestii de genul. Da, ce mi-a plăcut anul trecut. Bă, a fost un 31 decembrie cel mai mișto. 31 decembrie 2024. Mișto rău. Hai că e ok. Mamă, este o știre la televizor, că ai mei se uită la televizor și iau tot. Hai că deja o dau ăștia în sictir pe bune. Să mor. În fine, România. Bun. Mamă, ce bine arată. Arată bine? Arată bine, mar. Spargem un pic aici.
E acolo, lasă așa. Am o idee mai bună. Hai, lasă. Bine de atâta. Bun. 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 Hai că arată bine, mă, n-am ce zice. Așa, urcăm la etaj. Ești tu etajul. Așa. Stai un pic. Acolo e ușa. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Deci undeva pe la 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ia cum arată. Da, tata, arată beton. Beton arme. Da, bă, arată bine. Bun. Acum mergem până în jos. Trebuie mai multe. Deci pe de cred că ne ajung. Ok, hai să dormim. E ok. Săpată la nascuri și polar super gagici și ornuiți, dar în termeni popular se numesc de backstage. Eu prea vreau să nu joc pe YouTube. Chiar dacă mai sunt videoclipuri în care sunt înjurături. Asta e. Bă, cel mai mult vreau să fiu natural. Dar nu vreau să nu jur prea mult. Chiar dacă așa sunt eu natural. Uite, bă, putem face așa.
Arată mai bine așa. Spart din cruciorul, nu le jur dacă le zic să se bagă praful tine, voi. Să bată la nas ca urși polor, să percăgici și arme aici. La perfecție a venit, ești prost. Sărate prost. Și am altă idee. Da, tata, așa, da. Mie, sincer, îmi place cum arată. Așa de se spune zombie aici să-mi poate. Da, poate să vină. Surcă aici, surcă aici. Asta e când pot. Serios, da. Să bată la nas ca urși polar. Am 23 de minute. Da, tot. Arată bine. Sincer. Bun. Hai să terminăm și pe din afară. Mai trebuie să facem scărițe de astea. Nu, e vina ta, mamă. Băga mea și un pixel în ghiozdan. N-am mai putut să mă obțin. Pare rău. Și acum ar fi mișto să am microfonul închis. Hai că credeam alea, că știi ce zic. Se auzea direct. Păi băga mea și pixul în ghiozdan. Oh, Doamne. Când auzim eu jurăturile astea, eram ceva wow. Era ceva wow, adică wow. Acum mare brânză. Nu le jur dacă le zic să se agă praful de voi. Bă, trebuie să fac clătite. De ce trebuie să fac clătite? Pentru că am o chestie la școală. Facem un fel de... Cum să zic? E o oră de lectură sau ceva de genul.
Nu e vina ta, mă. Ce sportul e 53. Nu prea e simetrică casa asta, dar las că e frumoasă așa, cum este. Și aici nu știu ce vreau să fac. Punem aici două și facem aici o chestie, nu știu ce o să facem, sincer. Nu le judecă, le zic să se leagă praful din voie, să pătrăvenească și poră pe găgii. La etaj, habar n-am ce vreau să fac. Te arată mișto oricum. Deci cam atât a fost cu episodul de astăzi. Până data viitoare ne auzim. Deci am skin de fată. Până data viitoare ne auzim. Hai, baftă. Uite ce frumos arată.